Regăsit la al doilea episod de Critical Ops. Sunt aici cu fratele meu. Salut! Și o să ne jucăm. Dăm la un diffuse, da? Da. Pe raid, să vedem. Să vedem dacă o să-l dăm noi pe pica sau o să ne dea ei pe pica. Să vedem. Suntem la teroriști. Ia uitați. Bam. Opa, nu l-am văzut. Scuzați-mă că se auze așa. Acum se aude mai bine. L-am luat. Bă, Mario, ție nici nu ți s-a încărcat. Hai, Mario, 10, 9, 8, Derek, mă conecti, 5, 4, 3, 2, 1. Putem juca botul? Am înțeles de ce murei. Mi-au un revolver și haina, hai. Eu mi-am luat un X de 4. Bravo, haina repede. Bine. Mario, ăla e revolverul, așa, Mario? Nu. Nu ăsta ce-am, eu revolver. Am luat al doilea, a doua armă. Bine, Mario. Să vedem ce facem în a... Vezi că am bomba, deci trebuie să aperi pe aici. Uite-l! Mort. Cu toții sunt în B. Asta e viața, Mario. Dacă sunt în B, o plantez, Mario. Apără canalul. Îl apăr eu. Iar mă uit dacă vin prin cealaltă parte, cum a venit ăsta. Stai în site. Amândoi în canal. Nu le-am prins niciun hit. Canal. Ia uite-te și tu pe ăsta. De ce n-abia... Oh, e ops. E clar treaba. E clar. Ia uite. Mi-au un AK. La fel și eu. Tu ai bomba? Tu ai, unde ne ducem? Ne ducem în B. Ok, hai. Acolo o să fiu toți. Și o să fiu mai Și bine. ești șmecher dacă ei sunt toți. Chiar o să murim, dar nu contează, ești șmecher. Că sunt toți. Eu mă duc pe sus prin căsuță. Ca toți proștii. Nu-i nimeni. Îți doi! Mor, mai e unul. Uite, da, știu. 71 HP mai am. Gata. Am câștigat. Nu am. Am luat pe aici, Ce așa? n-ai biscrie la pe cea nu am. Nu am. Ce? Nu am una pref. Am una preferată. mai nu mai citesc că nu mai mă uit la ceas. Mamă, deci ăla la pun. Am plătit de bombă. Bă, voi atât de lent, vai. Shit. Ei, am reușit. Eu apăr canalul. Iau pe aici. Dacă... M-a luat. Trebuie Nu! Da, m-a luat. Ia uite și tu pe ăștia. Știu. De mă! Botul! Hai, nu mai are timp să-i dea dific. Nu mai are timp, dacă nu. Că trebuie să și-l omoară. Gata! Am murit. N-am murit, uite. Olu, a scris la... Mi s-a blocat acolo puțin, dar... uite, încă n era. 4 minute. De 4 minute filmăm. Bă, Mario, noi ne-am ilugit. Mario, noi ne-am ilugit de like-uri? Ce?
Mario, nu ne-am milogit de like-uri? Nu. Pe atunci, nu uitați să dați un like, share și să nu uităm de fratele subscribe, ca întotdeauna, fratele subscribe. Vedeți ce hack-uri am eu? Direct cap i-am dat. Prin canal vine următorul. Pun pariu. Pun pariu. Și îl și aștept. Nu e. Toți suntem în canal. N-are ce. Bă, dar nimeni. Cred că pe sus. Sunt în aia. Nu e la bombă. Zis în aia. Ca să fim siguri. Da, nu e nimeni. Bă, ăsta unde-i? Fugiți! Oh, e gata? Da, Mario, e gata, bubuiți. Nu erau așa, cred. Da, na, mâna era. Bravo. E găsit. Mario detectiv, așa e Mario. Nu. Mario nu e detectiv. E trist. Ia să-l vedem pe ăsta. Nu cred că o să plantăm runda asta. De ce nu vii? Oh, ia Că încerc să dau în ăla, dar eu dau pe lângă. Sunt toți în B. Eu să vin și... L-a luat pe ăla! Și pom. Dă, mai friend! Bă! Era să fiu, bă, că sunt acolo, că nu mai l-am... Nu mai l-am văzut pe ăla, așa. Ia uite-l pe direct, mă. Ești mare și dai! Bravo! O să filmăm cam 7 runde așa, da. Că după o să ia mult să mai fac chestii pe acolo. O să tai, o să revenim cu sfârșitul, ultimele 2 runde, că nu o să mai fie nimic. Deci, bam. Ia uitați, cel... În fin. Pe sus vine. Îi dau de asta de albine. Cred că l-a urmit pe ăsta al meu. Du-te! Mai e unul, Mario? Nu, nu mai... Bă! Du-te! Fugi. Pun pariu că ăsta o să ne aștepte fix aici. Deci fii pe fază. Uite-te în spate. Repede. E 1, e 4 HP. I-am dat un hit. Uite-l, Mario! În spate. Bine, dai diffuse. Hai că nu mai nimic de văzut până... O să revenim cu ceva interesant. Am revenit. Bătălie crâncenă, nu mi-a dat niciun hit. Fac, nu mi-am luat grenadă. Ia. A, ăștia sunt tot în A. Am auzit, nu știu ce au dat, dar s-a auzit ceva pe hartă. Asist. Uite, plantează în A. Repede, din nou. Fugi înapoi. Cap. Să nu-mi dea la masă ta. Bombă spin de fus. Ăla era la în bază? Victory! Bidu. Și cam asta a fost videoclipul. Uitați-mă acolo pe primul loc. Ia uitați. N-are rost să fac screenshot. Și cam asta a fost episodul de azi. Eu v-am lăsat. Mario, tu ce mai zici? La revedere! Bye bye!